La începutul secolului trecut, un român pe nume Gogea Mitu bătea la porțile Americii, fiind considerat o mare speranță a lumii boxului. Presa americană îl prezenta de cel mai mare boxer din istorie, având 2,42 m înălțime. Un eveniment nelucidat a făcut ca Mitu să nu mai apuce să trăiască visul american. Paris sees the champion Romanian boxer Mitu, who is 7'4" and claimed to be the tallest man in the world. Gogea Mitu, pe numele său adevărat Gogu Ștefănescu, s-a născut pe 14 iulie 1914 în Mârșani, o comună din județul Dolj, situată la aproximativ 50 de kilometri de Craiova. Era unul dintre cei 11 copii ai familiei și, din păcate, suferea de gigantism. Un frate de-a lui Gogea Mitu a murit la 7 ani când măsura 1,80 m înălțime. Gigantismul, boala de care suferau cei doi, este foarte rară și cel mai des întâlnită e la bărbați. La vârsta de 3 ani, Gogea Mitu arăta ca un copil de 6 ani. A fost autodidact, a învățat singur să citească. La vârsta de 10 ani era deja atât de înalt încât nu mai putea încăpea în banca din sala de clasă. Gogea avea 17 ani și 2,20 m înălțime când a plecat în turnee prin lume cu mai multe trupe de circ. Patronul unui mare circ din Praga i-a rugat pe părinți să lase pe Gogea să vină cu el. Uriașul i-a zis atunci tatălui său, Nea Gugu, mai în glumă, mai în serios, următoarele: "Lasă, tată, și așa te plângi, mata, că nu o să mă ia nicio fată din sat. Ducându-mă la circ o să pot să mă însor și eu cu una care se urcă pe trapez și o să ajungă la mine", declara Constanța Burada, nepoata lui Gogea Mitu. La 2,20 m și 140 de kilograme, presa din epocă îl numea pe Gogea Mitu cel mai înalt om care a trăit vreodată în România. După spusele mamei mele, Marioara, care a fost sora lui Gogea Mitu, unchiul meu era destul de inteligent, îi plăceau glumele și vorbea din vârful limbii. A fost foarte matur de mic, a învățat să citească singur și pe la 11 sau 12 ani, în clasele primare, fiind nu avea loc în bancă. Nici nu bănuiți cât de harnic era și cât de mult iubea animalele, povestea nepoata gigantului român. Statura sa l-a făcut celebru în Europa interbelică, fiind poreclit Goliat de România. În 1934, Gogea Mitu ajunsese la 2,42 m înălțime. La un târg din Obor a fost remarcat de un fost pugilist italian, Umberto Lancia, care l-a ajutat să meargă la Paris să învețe boxul. Primul său meci a fost găzduit pe fosta arenă Venus din București. Mitu a câștigat prin knockout meciurile disputate cu italianul Severio Ghizo și cu Dumitru Pavelescu, fost campion la categoria supergrea. Au urmat apoi zeci de meciuri în Italia și Franța, urmărită de multă lume. În timp, forța sa extraordinară i-a câștigat admirația publicului. La acea vreme, Mitu era considerat cel mai înalt om din lume. Treptat, în jurul uriașului s-au țesut numeroase legende. Se spune că înghițea 10 kg de mâncare și că bea 5 sticle de vin la o singură masă. În 1935, pugilistul român a primit o invitație de nerefuzat. O mare companie americană îl invita în Statele Unite pentru a lupta în ringul profesionist. Pentru Gogea Mitu urma să fie încununarea unei cariere extraordinare. Însă acest lucru nu avea să se întâmple. La începutul lunii iunie 1936, la doar 22 de ani, după ce s-a întors de la Istanbul, Mitu a început să se simtă rău. Internat la Spitalul Filantropia din București, uriașul avea să moară câteva zile mai târziu, pe 9 iunie. Diagnosticul avea să fie legat de o complicație a tuberculozei, boală de care uriașul suferea încă de când era mic. La vremea respectivă, moartea lui Gogea Mitu a declanșat un uriaș scandal de presă. Familia a acuzat medicii că i-au provocat decesul, fiind vehiculat inclusiv un complot al rivalilor din box. Constanța Burada, nepoata lui Gogea Mitu, a declarat în ziarul Ediție Specială că unchiul ei a fost ucis. Întorcându-se de la Paris la București și fiind foarte cald în tren, a deschis fereastra și l-a tras puțin curentul. La sfatul managerului său s-a internat câteva zile la Spitalul Filantropia pentru masaje și investigații. Apoi am aflat de la radio că a murit, mărturisea nepoata uriașului. Pe Gogea, rudele l-au găsit mort ascuns într-un subsol al spitalului, gata îmbălsămat, să reziste pentru 20 de ani. Deși varianta oficială a decesului este tuberculoza, există și suspiciunea că uriașul de 2,40 m înălțime i-au fost administrate în buric 4 injecții conținând o substanță letală, versiune îmbrățișată de urmașii celui care a fost cel mai înalt român al tuturor timpurilor.
Presa din acele vremuri semnala suspiciuni la adresa victoriilor pe bandă rulantă ale gigantului român cu 9 knockout-uri în 2 ani. Poate unele dintre ele au fost aranjate, scria un ziar din Oakland care anunța venirea lui Gogea Mitu în state. O altă teorie dădea drept vinovată mafia pariurilor care ar fi pus la cale asasinatul, deoarece uriașul își spulbera practic adversarii, astfel că nu mai lăsa loc de spectacol. La vremea respectivă, medicii s-au apărat afirmând cu date concrete că au făcut totul pentru a-l salva pe uriaș. Cât a fost adevăr și câtă fabulație în relatările presei în teoria conspirației, rămâne un mister. Cert este că faima lui nu a murit și va dăinui în istorie. Scheletul lui Gogea Mitu poate fi studiat și acum de studenții de la medicină din Craiova. Astăzi, în comuna Mărșani, în care s-a născut, o stradă poartă numele celui mai înalt pugilist din lume din toate timpurile. Dacii, strămoșii noștri, arătau cu totul diferit față de cum arată românii în prezent. Semănau mai mult cu vikingii decât cu latinii, iar majoritatea aveau un look impozant. Cel puțin asta susțin cercetătorii. Atâta timp când mă voi putea mișca, atâta timp când va mai fi un singur dac care va vrea să trăiască liber, ne vom bate pentru acest pământ. Bun și frumos! Experții spun că imaginile de pe columna lui Traian sau de pe monumentul de la Adam Clisin nu prezintă neapărat fizionomia dacilor. Sculpturile cu iz de propagandă ale romanilor îi prezentau pe daci ca pe niște barbari destul de mici de înălțime, prost îmbrăcați și neîngrijiți. Realitatea pare să fi fost cu totul alta. Cercetătorul Adrian Daikoviciu afirmă în volumul Daci apărut pentru prima dată în 1965 că bărbații daci erau înalți și robuști, aveau în general pielea de culoare deschisă, ochii albaștri și părul blond roșcat. Oamenii de rând purteau părul retezat pe frunte și lăsat în plete destul de lungi pe umeri, ceea ce le-a și atras numele de comati, adică pletoșii. La dacii nobili, taraboste sau pileatii e mai greu de stabilit portul părului din pricina căciuliței din lână pe care o purtau ca semn distinctiv al rangului lor. În orice caz, și unii și alții purtau mustăți și barbă bocată, potrivită cu foarfecele. Cercetătorul își bazează estimările pe resturile umane găsite în zona munților Oreștie și pe celelalte vestigii găsite în siturile arheologice. O descriere literară a dacilor, în mijlocul cărora 30 de ani, a fost făcută de poetul latin Publius Ovidius Naso, exilat în Tomis în anul 8 după Hristos, la porunca împăratului roman Augustus. Descrierea apare în volumele poetice Tristia. Ei se apără împotriva frigului grăpraznic cu piei de animale și cu pantaloni largi, iar fețele lor aspre sunt acoperite cu păr lung. Au glas aspru, chip sălbatic și sunt cea mai adevărată întruchipare a lui Marte. Părul și barba lor n-au fost unse niciodată. Oamenii se feresc de gerurile grele îmbrăcând piei de animale și pantaloni cusuți. Numai fața li se vede din tot trupul. Deseori auzi sunând firele de păr când sunt mișcate din pricina gheții ce atârnă de ele și barba cea albă le strălucește din pricina gerului care a pătruns-o, afirma Ovidius. Academicianul Vasile Pârvan afirma în lucrarea sa Getica, o protoistorie a Daciei, că getodacii erau foarte bine îngrijiți. Atât părul cât și barba erau bogate, dar erau potrivite cu foarfecele. Părul era tăiat pe frunte și pe tâmple, iar la spate era potrivit în coamă, așa încât am putea asemăna portul lor cu cel al țăranilor noștri de la munte, care își retează la fel părul lăsând să le cadă pe umeri plete destul de lungi. În ceea ce privește barba, ea era ținută de asemenea relativ scurtă. Baladacii nobili de pe monumentul de la Adam Clisin am putea chiar afirma că e nu numai tăiată în formă, dar și bine îngrijită, scria Vasile Pârvan. Potrivit unor autori antici, getodacii s-ar fi tatuat. Alții susțineau că tatuajele erau specific doar sclavilor lor, însă informațiile în această privință nu sunt suficient de precise pentru a putea genera o concluzie. Femeile dace par să fi fost de o frumusețe severă, aspră chiar, dar expresivă. Columna lui Traian le înfățișează, idealizându-le într-o anumită măsură, zvelte, înalte, aparent puternice, purtând părul pieptănat pe tâmple cu cărare la mijloc și strâns la spate într-un coc.
Femeile dace ar fi fost frumoase, harnice, dar aprice și capabile să poarte un război alături de bărbați. Femeile erau vrednice tovarășe nu numai acasă în delernicirile lor de toate zilele, ci și în deprinderile îngrozitoare ale războiului. Nici inima lor nu era mai puțin întărită și împietrită în fața primejdilor de tot felul, nici chiar mai mult cuprinsă de milă față de dușmanul ajuns în nenorocire. De asemenea, femeile dacilor sunt lăudate pentru frumusețe și hărnicie, cum și pentru alipirea cu care țineau la bărbații lor. Potrivit lucrării Românii și dacii, luptele lor și o bârșie a neamului românesc. Vreau să-mi spui, frumoasă Zaraza, cine te-a iubit, câți au plâns nebun pentru tine și câți au murit. Sunt versurile uneia dintre cele mai cunoscute melodii din perioada interbelică, una pe care e posibil să o fi auzit cântată de legendarul Gică Petrescu. Te-ai întrebat însă cine a fost această misterioasă Zaraza? Vreau să-mi spui, frumoasă Zaraza, cine te-a iubit? Descrisă drept o prostituată de lux deosebit de frumoasă, se spune că Zaraza a pierit tânără ucisă de un om plătit de un admirator gelos, iar lăutarul care era îndrăgostit nebunește de ea i-ar fi înghițit cenușa. Pe numele ei de scenă Zaraza sau Zarada, în limba romanii Zarada înseamnă cea minunată, pe numele ei real Rada Moldoveanu, ea ar fi fost fiica unui boier grec și al unei țigănci. Se spune că era atât de frumoasă încât bărbații se topeau în ochii ei. Legenda spune că era o prezență nelipsită din localurile de noapte din capitală și că întorcea bărbații pe degete. Considerată una dintre curtezanele de lux ale micului Paris, se spune despre ea că avea trecere doar la cei mai sofisticați boieri ai vremii. Unii spun că Zaraza era o prostituată de lux, alții afirmă că doar se juca cu bărbații, având ambiția să-i cucerească pe toți cei care încercau să-i reziste, de la oameni de afaceri la cei mai cunoscuți politicieni. Cert este că fiecare apariție a ei emana un exotism special. Obișnuia să poarte o rochie verde praz, cercei baroc și pantofi împodobiți cu ștrasuri, care o făceau să nu treacă neobservată, spun cei care au studiat istoria vremii. Cert este că era o adevărată vedetă, dovadă că un legendar cântăreț al acelor vremuri, Cristian Vasile, care ar fi putut avea orice femeie își dorea, s-ar fi îndrăgostit nebunește de ea și ar fi compus melodia care avea să devină un hit uriaș și să-i crească și mai mult celebritatea. Înregistrat la Berlin în 1931, celebrul Zaraza a ajuns cel mai popular tango din perioada interbelică. Legenda spune că rivalul său artistic, Zavaidoc, gelos pe cucerirea și succesul acestuia, l-ar fi angajat pe Borilă, un țigan interlop, să o omoare. Zaraza a fost înjunghiată mortal într-o seară, iar când a auzit, Cristian Vasile a nebunit de durere și a pierdut mințile în așa hal încât a furat urna cu cenușa femeii și a mâncat-o. A fost omorâtă de un țigan gelos pe malul Dâmboviței în timp ce mergea să cumpere tutun. Cristian Vasile a fost devastat. Pentru că o iubea atât de mult, se zice că după ce a fost incinerată, lăutarul ar fi furat din crematoriu urna cu cenușa ei și ar fi mâncat-o cu lingurița, spune istoricul Dan Falcan. După majoritatea istoricilor, legenda Zarazei este pură ficțiune și țiganca focoasă cu zâmbet de heruvim, pentru care Cristian Vasile a cântat celebrul tango, n-ar fi existat niciodată. Cert este că hitul celebrului artist Cristian Vasile a intrat în istoria muzicii. Vreau să-mi spui, frumoasă Zaraza, cine te-a iubit?